Doamne ajută, dragă Dorin! Doamne ajută, telespectatori! Bine v-am găsit în pace, bine te-am găsit în pace, Mario, și o seară frumoasă, binecuvântată, urmăritorilor noștri! Foarte frumos, da! O seară magnifică să aveți! Astăzi vom vorbi despre partea a doua din controlul și determinarea emoțiilor. O practică foarte importantă este mișcarea fizică pentru controlul și determinarea emoțiilor. Eu, de ceva timp, îmi place să fac mișcare, să fac flutări, abdomene, genoflexiuni. Acest lucru îți îmbunătățește corpul, îți dă energie de care ai nevoie. Un lucru foarte important pe care l-am și descoperit, după părerea mea, nu este bine să faci foarte mult efort din prima. Hai că m-am apucat de exemplu de flotări. Faci 100 într-o zi. Dacă faci acest lucru și nu mai ai făcut de foarte mult timp, s-ar putea să nu-ți vină bine. Și după ceva timp să te lași. Și cel mai bine este să iei progresiv, încetul cu încetul. Toate lucrurile se fac cu răbdare și nu foarte mult din prima. Tu, Dorin, ce părere ai despre mișcarea fizică? Înțelepții noștri strămoși latini spuneau mens sana in corpore sano, adică o minte sănătoasă în corp sănătos. Da. Corpul sănătos se menține respectând programul de somn, o alimentație sănătoasă și un program de mișcare fizică susținut. Mișcarea fizică este bine să se facă constant și cât se poate de atent. Cum ai spus și tu, dacă iei de așa dintr-o dată să te apuci să faci flotări abdomene, s-ar putea să ai probleme, serioase probleme de febră musculară și așa mai departe. Este bine să o iei gradual și după aceea să fii constant în ceea ce faci. Că este de mers la sală, că este de făcut acasă, că ne rezumăm la mersul pe jos, dar și acesta să fie făcut constant, dacă se poate în aceeași perioadă a zilei, dacă se poate și aceasta să o iei gradual. Este un program care poate fi instalat pe telefon să-ți numere pașii. Te spune că pentru o viață sănătoasă e bine să faci 10.000 de pași pe zi. Ei, și dacă ne rezumăm doar, le limităm doar la mersul pe jos, acesta nu se face că doar mergem așa în timp de plimbare, ne târâm pașii. Nu, se merge în ritm vioi și dacă se poate, o distanță cât de mare. Tot așa, dacă se facă într-un mediu curat, într-o zonă cu mai puțină poluare, dacă se poate într-un parc, putem să apelăm la jogging, putem să mergem cu bicicleta. Dar de asemenea, păstrând și respectând regulile de circulație, purtând cască și vestea reflectorizantă. Ceea ce practic eu, în afară de mersul pe jos, este Nordic Walking. Este o mișcare care o faci cu ajutorul bețelor de schi, aproape ca bețele de schi, și mergi cu, faci o mișcare ca și cum ar fi în formă de schi fond. Dar și aceasta se face gradual, crescând treptat distanța și parcursul pe care îl faci. Te recomandat la sală și acela trebuie să te gândești ce urmărești, în primul rând ce urmărești. Dorești o modelare corporală, dorești să fii super strong și să pozezi la secțiunea de mușchi. Dar și aceasta trebuie cu foarte multă cumpătare și foarte multă înțelepciune. Pot găsi mișcare fizică, de exemplu, poți să faci treburi gospodărești, poți să te apuci să speli geamurile și așa o sesiune de spălat geamuri face cât 2 ore de sală.
îl citesc cu această cale pe antrenorul minții, psihologul Alexandru Pleșa. Deci, faceți mișcare, e bine să începem dimineața cu o gimnastică de înfiorare, care să ne mobilizăm mușchii din să ne dezmorțim coloana. Deci, căi sunt și motive de a face mișcare sunt pentru sănătatea noastră. Minunat! Îți mulțumim, Dorin, pentru această împărtășire. Al treilea subiect, de fapt, pe care îl vom discuta, este beneficiile și dezavantajele anturajului. Ce înseamnă pentru tine anturajul, Dorin, și cum te afectează el pe tine? Dragul meu, omul este o ființă, este un animal social, trăiește în societate. Modul cum ne integrăm, modul cum percepem noi societatea și mediul în care trăim, ne poate afecta foarte direct și foarte direct și personal. Trebuie cu foarte multă claritate să ne stabilim anturajul și persoanele care sunt în jurul nostru. Pentru că, potrivit legii universale a Universului, rezonanță. Rezonăm cu cei care ne înconjoară, rezonăm cu cei care intrăm în contact. Deci de aceea foarte multă atenție cu persoanele care vin în jurul nostru, care vin spre noi și spre care mergem noi. Ei, am eu o vorbă că trebuie să ne ferim de oamenii triști, de oamenii posaci, de oamenii nemulțumiți. Pentru că, vrând nevrând, preluăm emoțiile lor, fără să vrem. Și atenție cum aplicăm noi empatia. Empatia este să știi să asculți pe cineva, să intri în mintea lui, dar cu experiența ta. Și un concept nou ce l-am descoperit recent este ascultarea empatică. Ei, aceasta se face pur și simplu ascultându-l pe cel care a venit la tine, având încredere că ți se adresează și să-l asculți, dar atunci trebuie să te abții în a emite judecăți, în a emite consolări, în a emite sfaturi. Deci, pur și simplu, o faci așa ca la psiholog. Psihologul te ascultă și el te duce acolo unde nu știi să mergi singur și să-ți dai singur soluțiile. De asemenea, trebuie să evităm persoane, anturajele. Ne mai vorbim acum latura asta puțin ezoterică a vampirilor energetici. Da, sunt persoane care pur și simplu sunt la tine și sug energia. Ce o suc pentru că tot timpul sunt nemulțumiți, tot timpul se plâng, este vecina de la 7 care e nemulțumită de soț, e nemulțumită de copii, e nervoasă pe menajeră și așa mai departe. Deci asemenea persoane nu sunt de dorit în jurul nostru. Trebuie să căutăm persoanele care știu cel puțin să zâmbească, care au tonus, care rezonează cu tine. Și în latura cealaltă, să fim, dacă se poate, îngeri pentru alții. Într-un cuvânt spun. Deci să știm să ascultăm, să știm să fim buni, să știm să fim blânzi, să știm să ne controlăm noi emoțiile, dar asta cred că este subiectul unei alte discuții. Și să fim raza de soare pentru cei din jurul nostru, dar având noi în suflet soare. Minunat. Acum, anturajul tău, tu cum te descurci în mediul tău, școlar, între colegii tăi, grupul tău de prieteni? Cum te afectează? Pe mine mă afectează destul de mult acest lucru, dar încerc să văd partea plină a paharului și să văd ce aș putea învăța de la ei și să las lucrurile negative deoparte.
Și cum... Dar tu ai ce să le dai să învețe de la tine? Normal, dar contează cine ascultă. Degeaba ai ceva de oferit dacă acea persoană nu vrea să accepte aceste lucruri. Da, deci atenție, atenție, cui dați mărgăritare. Nu dați mărgăritare porcilor. Da. Și cum se spune, spune-mi cu cine stai ca să-mi spun ce om ești. Media celor 5 persoane influențează foarte mult viața. Cele 5 persoane cu care stai, cu care îți petreci timpul, cel mai probabil vei ajunge și tu ca acele persoane, fără să-ți dorești acest lucru și fără să-ți dai seama de aceste lucruri. Asta se întâmplă. Dacă te înconjori de oameni care îți aduc valoare, la un moment dat vei produce și tu valoare celorlalți din jurul tău. Și vei ajunge la un nou nivel datorită faptului că ai fost înconjurat de oameni care ți-au produs ție foarte multă valoare, de oameni mai înțelepți ca tine, mai bogați decât tine, mai spirituali decât tine, care ți-au adus valoare de care tu ai avut nevoie ca să crești. Și după să ajungi și tu persoana care să ofere altora valoare, din cunoștințele și din practicile pe care le-a făcut. Așa este. Da. Un alt subiect despre care vreau să vorbim în această seară este subiectul hormonilor. Hormonii ne influențează emoțiile foarte mult, pe care și determină foarte multe reacții și emoții pe care noi nu ni le dorim, fără ca noi să ne dăm seama. De exemplu, estrogenul este un hormon al agresivității. Și acești hormoni se pot elibera și se pot ajusta prin exerciții fizice, ascultarea muzicii clasice, liniște, meditație. Tudorin, ce poți să ne spui despre hormoni și ce părere ai tu despre acest subiect? Dragul meu, în lumea aceasta perfect imperfectă în care trăim și alienată, cum o caracteriza Erich Fromm încă de prin anii 75, trebuie să lămurim, pentru că în această perioadă unul din patru persoane la nivel planetar suferă de o boală psihică. Îngrijorător este creșterea procentului de afecțiuni psihice în rândul copiilor și tinerilor adolescenți. Rolul neurotransmițătorilor este important în determinarea unor probleme de sănătate, cum ar fi anxietatea și depresia. Dar aceasta nu vom aborda-o noi, ci o lăsăm pe alții care sunt de specialitate. Ceea ce noi putem să mai spunem despre unii neurotransmițători, m-aș opri asupra serotoninei, care este socotit de hormonul fericirii. Serotonina dă încredere și stimă de sine. Serotonina se declanșează, înceapă să se secrete atunci când oamenii se simt importanți, atunci când li se acordă atenție. Și este generată de mediul social în care trăim. Deci este, secreția este direct proporțională cu modul și modul cum acționăm și interacționăm între noi. Un alt hormon, melatonina. Melatonina este numit și hormonul somnului. Deci un somn îndestulător și de bună calitate ne asigură un echilibru mental și emoțional. Ea se generează sub
acțiunea razelor solare. Deci dacă vrem să dormim bine noaptea, trebuie să ne plimbăm cât mai mult prin soare și prin lumină. Ea se generează la nivelul pielii. Deci dacă stăm suficient timp în aer liber, lumină și soare, vom avea melatonina necesară ca să avem un somn de calitate. Alți hormoni și hormoni răi, aceștia sunt cortizolul și adrenalina. Acesta se generează în condiții de furie, mânie, indispoziție, descumpănire, descurajare, iar efectul lor este cât se poate de nocit asupra rinichilor și ficatului. O secreția de adrenalină și cortizol este estompată, este anihilată de oxitocină sau ocitocină. Aceasta se generează în momentul unei îmbrățișări și se spune că o îmbrățișare de minim 9 secunde generează secreția de oxitocină. Ea este prezentă, deci de aceea se explică afecțiunea și relația dintre mamă și făt și copil, pentru că în timpul alăptării este acea îmbrățișare, este acea legătură între mamă și copil. Ca tații să fie câștigați, să câștige teren în acest domeniu al ținerii copilului cât mai aproape, atâta cât este mic, este bine să fie purtat de un ham. Acela îl lasă așa, îi permite părintelui, fie tată, fie mamă, dar vorbesc ca tații să câștige puțin teren, ca și între el și copilul lor să se genereze acest proces și oxitocina să se secrete, este să-i poarte în acel ham care îi ține lipiți unul de celălalt. Și aș mai aminti de unul, alt hormon, de dopamină, care este hormonul bucuriei și al acțiunii, stimulează creativitatea și motivația, concentrarea și atenția. Dar în același timp este și hormonul dependenței. Pentru că atunci când ai o anumită nevoie și nu este satisfăcută, scade nivelul dopaminei. Și atunci se recurg la diferite substanțe care duc la dependență. Cea mai nevinovată ar fi consumul de ciocolată, nevinovată în ghilimele, pentru că poate să ducă la supraponderalitate și poate să ducă la diabet. Aceea vin acele nocive, țigara, alcoolul și drogurile. Necesitatea de dopamină duce la recurgerea la aceste substanțe. Deci, atenție, e bine să urmărim aceste lucruri, pentru că, într-adevăr, cu remediile care le-ai dat tu, meditație, muzică, mișcare, putem să le reglăm așa cum trebuie. Da. Cam atât a fost pentru această seară. Dorin, rândul pentru meditație. Da. Prima secundă. O poveste Lenor, cu noua colecție Lenor. Găsiți-vă o poziție cât mai comodă. Asigurați-vă că nu veți fi deranjat și veți ține sat câteva momente singuri, să fiți voi cu voi. Meditația nu se ascultă în timp ce se conduce mașina,
sau se desfășoară o activitate care necesită atenție și concentrare. Stați comod într-un scaun, întins pe canapea sau pur și simplu pe podea. Începeți prin a vă relaxa. Și urmăriți-vă respirații. Pentru început, să stăm câteva momente în liniște și pace. Faceți excepție de ce se întâmplă în camera în care vă aflați sau în afara camerei. Ești doar tu cu tine și cu respirația ta. Inspiră cu calm și expiră blândețe. Ești în siguranță. Simteți corpul? Simte contactul corpului tău cu suprafața, locul în care te afli. Scaun, canapea sau podea. Simte corpul tău. Și urmărește-ți respirația. Inspiră calm. Expiră greutății. Inspir. Reții. Și expir. Pe drumul emoțiilor. Pe drumul rezidurilor și deșeurilor emoționale care te apasă. Simte și vizualizează aerul. Dacă te ajută, recurge la o culoare. Simte și vezi cum aerul îți intră pe nas, gât, plămâni. Vizualizează cum aerul intră în plămâni și se frământă și se umflă. Simte cum plămânii mestecă aerul pe care îl inspiri. Și vezi cum plămânii trimit aerul în întregul tău corp. În fiecare moleculă, celulă și atom al corpului tău, al fiecărui organ, al fiecărui mușchi, os și articulații. Corpul tău se curăță, se energizează, se vindecă. Inspiră calm. Și respiră cu blândețe greutățile tale, tot ce te apasă. Stai în această stare în care simți cum din tine pleacă ce nu-ți mai folosește și te blochează. Inspiră viață
iar acum expiră zâmbet și recunoștință. Inspiră fericire și bucurie. Expiră recunoștință. Umple-te de recunoștință și iubire. Lasă iubirea să acționeze la nivelul fiecărei celule și fiecărui atom al corpului tău. Acum lasă lucrurile așa cum sunt. Trăiește bucuria prezentului. Iar când simți clipa prezentă ca și cum timpul ar sta în loc, înseamnă că ai dat voie serotoninei să se secrete, să crească și să-ți dea starea de bine. Inspiră cald și expiră blândeț. Și acum, mișcă-ți degetele de la mâini, de la picioare, zâmbește. Deschide încet ochii și te întorci aici și acum. Mulțumim, Dorin, pentru această minunată meditație. Să vă fie de folos. Doamne ajută!